Roșii, castraveți, ardei, gogoșari sau vinete de cea mai bună calitate și la prețuri pentru toate buzunarele. Toate se găsesc din belșug în această perioadă pe tarabele din piața Zahana. Zacusca este vedeta conservelor de iarnă. O gospodină ne-a împărtășit câteva secrete pentru a obține o rețetă ieftină și gustoasă. Cu aproximativ 25 de lei veți obține 14 borcane de zacuscă. Iată care sunt ingredientele acestui preparat. Această zacuscă conține ardei, gogoșar sau capie, sau și una și alta în cantitate de 3 kg, 4 kg de vinete și se face o compoziție din 250 de grame de zahăr, 500 ml ulei și 150 ml oțet. Se fierb și se călesc gogoșarii tăiați stil peștișor și apoi se împreună cu vinetile. Se fierb 30 de minute și se sterilizează. În fiecare an, Olteanca prepară mai multe porții de zacuscă. În piața Zahana, gogoșarul sau ardeiul capia costă între 2,50 lei și 4 lei, iar vinetele între 1,50 lei și 2 lei kilogramul.